Bine v-am regăsit la un nou videoclip. Dar ce se întâmplă aici? Da, o să pun un pic pe pauză. Sau? Hai să batem pe ăla, sau pe aia. Oh! Țup! Niu! Ah, nu, înapoi! Ia vină mă tuncu! Niu! Bă, eu nici măcar nu știu cum să urc. La. Tu cabra nebună. Fata, gata. Nu, fata, vino. Nu, vino qua. Vino qua, fata. Vino qua. Poi să conduc? Nu. Vino qua. Ai de capul meu. Să intru în tramvai, hai. Stai, vino qua. Trebuia să-mi pierd. Bă, ce? Nu. Gata, mă. Unde ne duci? Vreau să conduc. Vreau să conduc. Gata. Bum. De ce nu merge? Și încolo. Bă, nu se merită jocul ăsta. E vină un timp. Mamă, i-am dat fața. Nu știu unde mă duc. Sunt pe apă! Bam! Sunt pe apă cu mașină. Bă. Ești casă mașina. M-am blocat. Băi, nu merge, bro. Eu am vrut să mă agăț. Ce caută trenul? Calu. Ce faci, Cal? Mă, tu dai mine, mă? Te cațără. Oh!
dai jos. Tu ești mașină, nu? Știu eu unde mă duc. Pe ăsta mă duc. Bă, da! No, no! Lasă-mi capul! Lasă-mi capul! S-a dus. Au, au, au. Unde să mă duc? Bă, nimeni nu e înăuntru. Bă, nimeni. Ia mă, mai mergi tu. Bă, unde mă duc? Da, și că bă, dar ce porcărie. Au. Mă, mergi. E ceva acolo, e ceva acolo. Sper că pot și să împușc. Du-te, mă. Ok, n-am chei. Ce caută, bă? Vino mă încoa. Dacă pot să merg cu ea. Cel mai tare. Stai. E neagră. Ce dai, mă? Tu dai mine, mă? Nu, mă. Stai așa. Paf. Nia, nia, nia. Nia, nia, nia. Nia, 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 nia. Nia, nia, nia. Bă, nu mai da! Bă, nu mai da, bă, e ok? Ia. Ce ăsta? Câte? Tu acolo, băi, o ies! Cum poți să ies? Da, cam atât a fost.